Și atunci când un bărbat este deschis cu adevărat la nivelul inimii, el începe, de asta se spune că atunci când ești îndrăgostit devii norocos, mai ales pentru bărbați. Ei încep să vadă lucruri, să se conecteze lucruri. Da, pentru că iubirea te face să te conectezi cu lucruri și posibilități la care nu te-ai gândit până atunci. Deci iubirea din partea femeii cumva activează norocul pentru bărbatului. Pe toate planurile. Da, așa este. Iar resursele care se deschid odată ce el le accesează sunt inclusiv pentru femeie. Pentru că orice unul dintre parteneri accesează în cuplu, nu este doar pentru el. Este întotdeauna pentru ei amândoi. Adică acea configurație împreună creează o formă de energie, pe o frecvență